Ceau, sunt Marlen, fata Oane de la Săvări Urbane, iar astăzi începem, continuăm sau terminăm borcaniada sau runda de făcut conserve cu castraveți în saramură. Au aici și morcov, și cimbru, mărar uscat, usturoi, hrean și atât. Rețeta noastră este una foarte simplă, dar foarte de efect și pe măsură ce va trece și timpul, vor deveni tot mai buni. Aceasta este rețeta bunicii mele, adică mamei mele, castraveți care rămân la fel de crocanți și după câteva luni pe raft. Și că dacă aveți și voi un efect ca acela, haideți să vedem, hai la treabă. Haideți să vedem de ce avem nevoie pentru castraveții în saramură, rețeta bunicii mele. În primul rând de castraveți. Avem aici cam 6 kg fix. Cum îi alegem? Da. Cât mai drepți, să nu fie nici foarte, foarte mari. Acolo printre ei și mai ăia de sus moți din vasul de 5 kg, ăia sunt mostră de arătat, ăla. Da. No, cam ăla ar fi. Castravetele murat, fain. Cornișon, avem acum și mai mari, că așa vin, poți să stai să alegi. Starter kit-ul așa de murături. Al familiei noastre. Familia noastră, unde avem usturoi deja gata curățat și feliat, ca să fie băgat mai ușor. Hrean proaspăt din curte, ardei iuți de tot felul de culori, mărar uscat și cimbru uscat. Și ce mai avem? Și aici rondele de morcov, care le vom pune prin borcan de decor. De decor și ne și plac foarte mult. Și sarea, noi deja am pus sarea în apă pentru a face saramura. Da, și saramura e pe foc, la fiert. Saramura este pe foc la fiert. Cât am pus? Am pus 25 de grame la litru. Da, de sare, sare pentru murături. Pentru murături. La litru. Și trebuie să fie fierbinte când o punem. Perfect. Bun, și acum hai să ne pregătim. La treabă. Acum haideți să începem să îi montăm. Aici un borcan. Întâi facem baza. Coronița de la fund. Coronița. Luăm niște cimbru, niște mărar. Facem nici chiar foarte, foarte mult. Nu, dar punem și pe parcurs, adică deasupra le mai punem arome. Crânguțele ținem sus. Da, da. Pe cerculeți, dacă să stea bine acolo. La bază. Mai pune un pic de cimbru acolo, cam puțin. Facem cu crânguță așa și pe... Astea sunt aromele lui bunăta, care sunt grozave. Cei mai lăudați castraveți în saramură. Un hrean pune la așa și vreo 2-3 căței de usturoi. Pentru că rămân crocanți și după 2 ani de zile. Și au un gust fantastic. Iar acum să începem să clădim. Da. Începe cu câțiva mari. Borcanul înclinat spre tine, că e cel mai simplu să lucreze atracția gravitațională. Pui mari, mici, cum poți, dar încep cu mari, pune mari și aia mici îi înfigem printre, știi, umplem locurile libere. Da. De-aia e bine să fie drept, vezi că dacă îți dai curbați, te încurcă. Da, și ăsta. Facem așa aici jos. Trebuie să ne ținem și loc ca să băgăm la un moment dat între un ardei iute. Aia înfigem noi, nu-i cum vrea el. Aia la rândul 2, după ce ai pus primul strat, acolo începem să mai punem una alta. După ce faceți un strat, mai adăugăm din... Da, arome și ingrediente. Așa. Bagă-l acolo că stă bine. Păi da, asta vreau să... Așa. Și mai este loc acolo încă tot de un măricel. Asta așa. Și în perel mai băgăm. Și mai încape, bagă. Nu conservăm apă. Ăsta oricum îți cadă. Pune unul mai mic, care nu stă bine acolo. Oricum doar pune unul mai mic. Ok. Deci, ale prea mic, mediu. Ăla. Asta. Să-l faci să fie la nivel. Bun. Așa. Acum înfige un ardei iute pe care vrei. Facem. Bun. Asta. În mijloc sau merge și aici? Unde are loc, exact. Nu-l strivi că îl spargi. Da. Mai punem niște usturoi. Clar. Printre ei. Și acum pune rondele de morcov să se vadă frumos. Usturoiul nu e așa important să se vadă, cât să dea gust. Dar putem pune și printre. Adică. Pune. Bun. Iar acum am și niște... Și întorci borcanul și te uiți unde poți să pui. Aici. Am și dacă pică între ei înăuntru, nu e problemă, da? Să fie pe aici, pe acolo și morcov. Niște floricele. Da, ai tăiat ondulat. Acum puteam să-ți fac și floricică, dar mai au fost în anii 70.
Așa, la fix. Stăm aici. Aici faci artă modernă. Așa, mai pun pe fiecare parte. Pune. Asta mai mic aici. Mai bagă. Și acum venim cu rândul 2 de castraveți. Vezi la dimensiuni de care îți trebuie medii sau tot mari, în cap mari. Mă să Nu, tot așa înclinat. Înclină borcanul ca să rupi ușor. Asta fix a intrat aici. Perfect. Și acum știi să-ți alegi dimensiuni. Și, da. Mergi așa cu ei tot mai departe. Dacă îți întorc să vezi că aici sunt mai mari, mai mici. Eventual aia mici puneți încep pe măsură ce găsești de aia mici pune în castronul mic, ca să știi că aia de umplutură. Asta, Da. Că aia bun de pus la final. aștia așa. Aia de îndesat, da. Îndesat. Tot ce e mărunt. Bun, băgăm aici ultimul castravete. Apoi niște usturoi. Pune. Deci noi punem aproape, nu știu, urma de căpățână de usturoi la un borcan, deci 5-6 căței sigur punem. Și Lejer. fiind tăiați, felii, 12 felii, 15, depinde cât i-am tăiat. Vezi ce bine îndăsați, nu. Dar aia de jos fiind foarte lungi, mi-mi prea permis să pun sus castraveți ca lumea. Asta depinde de cum prindeți, de la piață sau supermarket sau... Mai bagă niște morcovel de design. Nu știu, mai subțirei. Subțire sigur. Dacă nu în cap, nu te chinui. În cap. Ajunge câte pus într-un borcan. Punem așa și printre. Vezi, acolo poate să încape un castravete, că mi se pare că ai loc. Ia unul mai subțire și înfiger acolo. Aha, uite-l. Am văzut cum s-a dus morcovul. De-aia zic, nu conservăm apă, eu cât pot și la compoturi, la tot. Umplu cu fructe, nu zămălău. 3 cireșe și 2 litri de apă. Hrean, da, înfige pe lung. Să se vadă și afară în borcan. Așa. Așa. Deci unul și mai punem eventual aici. Exact. Perfect. Unul. Și acum încheiem cu coronița de premiant, bețe de mărar și de cimbru. Așa. Eventual și cu o crenguță mai serioasă. Pe aia nu-i serioasă, una țapănă. Aia e prea... Ăștia nu se ridică, că stau foarte fix acolo. Lasă-i. Da. Pune coronița, tot ce cade să fie acolo. Primul borcan e gata. Procedăm similar. Sub buză, Da. cumva, ca să nu sară. Ținem saramura caldă pe foc și revenim. Revenim. Am umplut borcanele, ne-au ieșit 3 borcane mari și unul mediu. Le-am pus pe o tavă de metal care să preia șocul termic. Puteți face asta ori să puneți pe lame de cuțit. Iar aici avem saramură deja gata făcută și fierbinte. Avem mai multe oale pe foc pentru cazul în care ne mai trebuie. Am pus 25 de grame de sare la litru de apă. Începem să le umplem. Aici începem cu ăsta mic. Încet să se călzească pe parcurs și borcanul. Și punem până sus de tot, să fie cu vârf. Așa. Și încă. Încă. Bun. Și tot așa cu toate borcanele. Am umplut toate borcanele, au intrat cam 3 litri. Mai mult. Mai mult de 3 A fost litri. o oală plină, 3 litri și 4 litri de saramură, dar faceți să aveți mai multă, că e apă cu sare. E apă cu sare. Țin 25 de grame la litru. Da. Iar acum lăsăm un pic să se răcorească, le punem, după care le vom ține o zi cu farfuriuță. Da, descoperite, nu le legăm azi, să știi că mama nu le leagă, le lasă 24 de ore cu farfurioară și o să facă o spumă la suprafață. Și de-abia mâine le punem câte o lingură de oțet în fiecare, așa e rețeta, și le legăm cu celofan și sfoară, pus dublu și cu sfoară. Revenim. Este a doua zi, iar înainte să chidem borcanele de castraveți, punem câte o lingură de oțet în fiecare. Da, să nu vă speriați dacă în acest răstimp
În astea 24 de ore zeama se tulbură, cel mai normal lucru. Dacă e foarte cald afară, face și spumă. Bun. E normal, că înseamnă că începe fermentația. Iar acum ne pregătim să îi Legam. legăm. Luăm aici unul, vom pune celofan dublu. Luăm o folie. Tăiat la 20 pe 20, cam așa l-am tăiat bucățile. Înmuiem în apă, Muiem în apă, scurgem, scurgem, punem deasupra, întindem bine. Așa, procedăm la fel și cu a doua, fiindcă facem dublu. și din experiența familiei a mea, a mamei, a bunicii, vă spun că așa țin cel mai bine murăturile astea în saramură, acoperite cu celofan pus dublu. Celofanul e o membrană care permite respirația, să zic așa, adică vor ieși gaze pe acolo și așa mai departe. Îl aranjăm. Întindem și legăm cu sfoară. Și De legăm metru. cu sfoară. 1,20 m, 1,30 m are un fir. Ne avem aici pregătite deja Strâns tete. și în multe rânduri. Lăsăm un capăt și fix la buză strângem. Facem și un nod simplu, Intermediar. intermediar. Mai ținem de capătul care este extra. Și gata, acolo Deja te aici oprești și legi. îi putem face fundița. Ne facem fundiță că recuperăm sfoara. Da. Dacă faceți nodul, tăiați după aia și va fi mai scurtă. N-are nimic. Contează că ați strâns bine. Da, da. Și așa procedăm și cu restul borcanelor, iar după ce le-am închis, le punem pe raftul în Rafturile cămară. cămării. Și iată, am ajuns și la finalul acestei rețete. Au ieșit 3 borcane mari și unul mediu de castraveți în saramură. Acum urmează să mergem cu ei în cămară, să-i punem să stea câteva luni, iar când vor fi gata, vor fi ceva minunat, senzație, mai ales după ce veniți în oraș. Credeți-mă, ei și zeama lor vă ajută foarte mult și vă vor rămâne la fel de crocanți și peste luni de zile. Cred că nu uitați să vă abonați, să dați un like, un share, să ne lăsați un comentariu și să ne revedem cu bine și data viitoare. Ciao!